Bună și bine v-am găsit din nou pe acest canal. Recent am găsit o nouă metodă de a face bani online și chiar astăzi eu o să vă prezint. Am citit și niște păreri de la niște oameni și ei spuneau că această metodă este destul de bună și este de succes. Deci haideți să nu vă rețin prea mult și să vă arăt exact despre ceea ce este vorba. Site-ul se numește usertesting.com, cred că știți și voi să-l găsiți și să-l căutați. Cei care nu știți, puteți să-mi scrieți sau să-mi dați un mesaj sau să scrieți la comentarii care nu vă descurcați. Așa, aici pe site-ul ei aveți și un demo în care să vedeți ceea ce trebuie să faceți. Mai jos ne spune cu cine lucrează ei. Lucrează cu Walmart, Capital One, Facebook, Quip, Domino's, Grammarly. Deci au foarte multe companii și unele dintre ele sunt chiar foarte mari companiile. Bun. Tot ceea ce trebuie să faceți este să citiți dacă vreți, dacă nu, clar că trebuie să citiți, dați la see demo sau watch video. Mai departe dați aici pe aceste trei liniuțe și aici aveți home, platform, dar pe voi nu vă interesează chestiile astea, vă interesează get paid to test. Dați aici pe get paid to test, așteptăm să se încarce, o să vă ceară adresa de e-mail și o să trebuiască să vă faceți un cont. O să dați că ați citit termenii și condițiile, iar mai jos ne spune cum lucrează. Trebuie să vă faceți cont, faceți testul și o să fiți plătiți pentru fiecare test. O să câștigați în funcție de fiecare test în parte. De la $10 pe 20 de minute, cum v-am zis, în funcție de fiecare test. Cât durează. Aici sunt mai mulți oameni care lucrează deja la această companie. Tot ceea ce trebuie voi să faceți și numele spune user testing este să testați diferite site-uri, să vă uitați la diferite videouri. Să vă spuneți părerea. De exemplu, ne spune să căutăm pe Google un site și să scriem a câtea pagină este găsită ca rezultat. Sau cuvinte, dacă le vedeți ok, sau dacă sunt prea mari sau prea mici. Cred că știți la ce mă refer. Nu. Și cam atâta. Mai departe cred că vă descurcați și voi. În cazul în care nu vă descurcați, puteți să-mi dați un mesaj sau la comentarii, mai jos în comentarii, să lăsați un comentariu. Și o să vă răspund cu cea mai mare plăcere. Nu uitați de un like, de un subscribe și dacă v-a plăcut, ne vedem data viitoare cu un nou videoclip și da, cam atât. Vă salut!